Mi-a fost teamă că se va întâmpla exact. Am venit pentru prima dată în târg cu toată gașca. Na, haide! Bună dimineața! Deci nu vreau să vă arăt cum arată. Fac lumine. Nu vreau să vă arăt cum arată casa după filmul de aseară. Dar eu am astăzi de ținut o sesiune, așa că îmi pregătesc băutura și mă duc la birou. Toată casa doarme. Nu aveam de gând să filmez nimic în dimineața asta, dar nu o să mă aranjez degeaba, nu? Asta ține loc de cafea. Cafea mea de dimineață. Eu nu beau cafea, rar mai beau cafea și am băut acum câteva zile și nu mi-a făcut bine deloc. Primul lucru care am făcut când m-am găsit de dimineață a fost să mai adun de din casă. Aseară eu am luat-o pe Ela că se trezise și ea și am luat-o în curte și când m-am gândit de pe ea la cultură. Astea mai pot aștepta. Salutare la un nou vlog! Dragilor, astăzi mi-a fost teamă că se va întâmpla exact ceea ce mă temeam înainte să încep acest vlog. Și anume faptul că nu o să pot să postez regulat așa cum mi-am propus. Adică un vlog în fiecare vineri. Ei bine, dacă îl vezi, înseamnă că am reușit și astăzi. Nici curtea n-arată mai bine. That girl is a runner. She was born to get away. Hear that two-tone humming, headed out to the highway. I should have seen it coming through the years left in the dust. But after all the lessons learned, it would end
În vlogul de astăzi vreau să împărtășesc cu voi cele mai importante principii ale mele atunci când vine vorba despre viața de mamă, de căsnicie, și anume văd faptul că ne comparăm foarte mult. Ne comparăm foarte mult. Cât ești necăsătorită, te compari cu cele căsătorite. Ce viață interesantă au. După ce te căsătorești, te compari cu altele care au copii. Când ai copii, te compari cu cele care nu au. Da? Tot timpul îți compari viața. Iar un principiu după care m-am ghidat a fost să văd ce am în viață în momentul acesta. Ne comparăm soții, ne comparăm copii și am spus, și asta vă spun din experiență pentru că am făcut prostia asta. Da, să te compari, vai ce familie frumoasă este cealaltă. Chiar sunt curioasă să scrieți în comentarii dacă vi se întâmplă lucrul ăsta. Ei bine, când am realizat că este de fapt cea mai mare capcană, eu pot să-mi fac familia aia frumoasă muncind pentru ceea ce am, cu ceea ce am, da? Și mi-am dat seama că dacă vreau o relație frumoasă cu soțul meu, trebuie să investesc în ea. Dacă vreau o relație în familia mea frumoasă, bun, trebuie să investesc în asta. Știți, de multe ori, chiar și cu copiii nu-ți vine să mai faci nimic. Da, te supără, se ceartă, pentru nimic. Și atunci spui, nu mai fac nimic. Nu, asta este o capcană. Trebuie să încerci din nou și din nou. Culmea, când am început să-mi fac parte, a început să-și o facă și el mai bine. Și foarte important, un lucru a fost să mă rog pentru el și vă spuneam că am o rugăciune specială când vine vorba despre el și sunt lucruri pe care mi le-am dorit de la el, i le-am cerut și totuși nu s-au întâmplat, dar atunci când m-am rugat pentru el, au început să se schimbe și acele lucruri. Și acum haideți cu noi la câteva cumpărături, cu toată gașca, desigur. De parcă n-ar fi de ajuns că suntem tot timpul acasă și mai și lucrăm împreună, mai mergem și la cumpărături împreună. Și vrei, nu vrei, lucrurile se mișcă mai încet atunci când mergem cu toții. Și dacă vă întrebați de ce schiopătează Ben, ei bine, sâmbătă am avut un incident, s-a tăiat destul de rău la călcâi, am fost cu el la camera de gardă, a fost cusut, dar după cum se vede, e ok, e spre bine. A ținut neapărat să ducă el căruciorul. Iar dacă copiii cu soțul și-au luat înghețată, eu am renunțat la înghețată și mi-am luat o plantă verde. Am o pasiune de ceva vreme pentru plantele verzi și asta chiar a fost foarte frumoasă. Fiecare cu ce-l doare. Eu cu planta și cu amândouă cărucioarele. Un alt principiu a fost să fiu conștientă de etapa pe care o traversez în viață. Și anume, când aveam copiii micuți, acum mai am unul, dar când aveam pe toți 3 micuți, a fost important să nu mă frustrez. Să nu mă frustrez de ceea ce nu pot face. Sau îmi doream timpul la liniștit, în care să citesc, să mă rog. Nu-l aveam, pentru că copiii se trezeau înaintea mea și îl aveam cu ei călare pe mine, da? Și cu foarte multe întreruperi. Și a fost ok să înțeleg lucrul ăsta, că asta e etapa prin care trec. Iar lucrul ăsta m-a ajutat să trec liniștită și bucuroasă.
chiar prin acele etape foarte obositoare, solicitante, nopți nedormite. Și un alt lucru important, dragilor, care m-a ajutat foarte mult să văd ce pot face eu. Pentru că de multe ori stăm doar și ne comparăm, dar nu acționăm cu nimic. Și am spus, bun, am viața mea, e unică, nu poate să o aibă nimeni. Dumnezeu mi-a dat un dar al meu, mi-a dat o viziune a mea. Bun, hai să văd ce pot face bun din asta. Da? Cum pot să muncesc, cum pot să învăț, cum pot să dezvolt, cum pot să-mi folosesc timpul înțelept. Și au fost foarte multe schimbări în ultimii ani în viața mea și sunt atât de recunoscătoare că Dumnezeu mi-a trimis oameni, poate mi-a trimis cărți, mi-a trimis oportunități prin care unele poate mi s-au părut că sunt provocări sau mi-au părut că sunt probleme în acel moment, dar am început să nu mai văd o situație ca pe o problemă, ci ca pe o oportunitate și să-mi spun, bun, hai să văd ce va scoate Dumnezeu bun din asta. Chiar în situații în care efectiv parcă nu vedeam nicio scăpare sau mi se părea atât de grea și încercam să mă liniștesc, să văd problema din afara ei, da? Să nu mai fiu eu acolo prezentă și să mă gândesc ce ar putea scoate bun Dumnezeu din asta, da? Cum ar putea să mă modeleze, ce aș putea să învăț din lucrul ăsta. Pentru că problemele nu sunt trimise ca să ne dărâme, ci ca să ne facă mai buni și să ne ajute să excelăm. Un gând pe care aș vrea să-l luați cu voi și pe care mereu mi-l spun mie este faptul că, bun, mă rog pentru ceva, da? Dar hai să mă pregătesc deja pentru acel lucru. Cred că asta înseamnă credință. Vreau să mă pregătesc pentru ceea ce mă rog. Că atunci când vine oportunitatea, nu știu, în momentul acela, să fiu pregătită. E ca atunci când ai vrea să fii bucătar, da? Îți dorești să fii bucătar, dar tu nu te duci să te pregătești. Păi nu o să vină nimeni să zică, cred că ai alură de bucătar, hai cu mine să te pun într-un restaurant. Nu! Întâi ne pregătim. Asta se întâmplă în orice meserie. Întâi ne pregătim, iar apoi, când vine oportunitatea, ne va găsi pregătite. Dacă nu, trece pe lângă noi și unele nu se vor mai întoarce niciodată. Oh, rațe, uite, papagai!
Lapte bucăți la 10 lei la ofertă, poftiți să vă servim. Am venit pentru prima dată în târg cu toată gașca. Na, haideți să vedeți. Deci dacă nu știați, trebuie să și plătești ca să intri. 1 leu în târg. Vizitatorul. Prima oară în târg. Sunt de 14 ani în Mediaș, 13 ani și n-am fost niciodată în târg. Am venit la fetele astea. Poftiți la Gogoș avem? Apoi, scuzați-mă, locul vostru nu e aici. Nu vă supărați. Vreau gogoș. Vreau gogoș umplute. Smeură și fistic sau vanilie? Eu vreau cu smeură. Și eu vreau tot cu smeură. Vezi că Dana le-a umplut. Da. Acum le mănânci sau acasă? Acum vreau să le mănânc. Am venit la doamnele astea cu marfă premium. Doamnele talentate până pe la... Doamnele talentate. Nu, de făceam un joc foarte interesant. Ciocolată casă de la sora mea. Uite. Eu cu hala. Hai, eu că am haietat. Dorința mea e... Am venit în târg cu 4 copii și plec de data asta cu 5. Am agățat o nepoțică. Aici! Un alt lucru pe care mi l-aș fi dorit să îl învăț mai repede și mi l-aș fi dorit să-l învăț în biserică a fost faptul de a fi recunoscătoare. De a învăța să fiu recunoscătoare și a mă focusa pe ceea ce am și chiar să fiu recunoscătoare pentru ceea ce mă rog. Pentru că știți, de multe ori avem impresia că un lucru ne va face viața fericită, ne va face viața bucuroasă și împlinită. Adevărata împlinire și adevărata liniște și bucurie nu vin din lucrurile pământești, nu vin din lucrurile pe care le deține. Personal vin din relația mea cu Dumnezeu. Nici chiar un soț nu poate să-și împlinească soția dacă ea este veșnic nemulțumită, dacă ea nu este de fapt împlinită și fericită înainte de a se căsători. Mereu spun chestia asta. Eu am fost fericită și împlinită înainte să mă căsătoresc. De ce? Pentru că a contat foarte mult relația pe care am avut-o cu Dumnezeu. Și vă spuneam de recunoștință, nu am învățat-o de la început și chiar nu am învățat-o nici de la începutul căsniciei, ci undeva după câțiva ani buni în care am zis, bun, hai să văd. Am fost provocată să fac lucrul ăsta, să-mi scriu recunoștința. Și zic, bun, hai să văd, hai să o scriu. Dacă așa mi s-a zis, hai să încerc să fac lucrul ăsta. Și pot să spun că s-a îmbunătățit atât relația mea cu soțul, atât relația mea cu copiii, bucuria mea de zi cu zi. De ce? Pentru că mă începeam dimineața în a fi recunoscătoare pentru ceea ce am, în a fi recunoscătoare pentru micile bucurii. Un lucru care mi-a rămas foarte întipărit așa în suflet a fost că să mulțumești pentru un lucru pe care l-ai primit cu aceeași ardoare cu care te-ai rugat pentru el. Uităm atât de mult să ne uităm în jurul nostru, să vedem că se întâmplă lucruri pe care ni le-am dorit foarte mult și nu ni se mai par interesante. Mă uit de multe ori la copii cum se joacă în curte și îmi aduc aminte cât de mult mi-am dorit curte pentru ei, cât de mult mi-am dorit să îi văd alergând, să nu stăm închiși într-un apartament. Și mereu îmi iau timp și stau și îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru lucrul ăsta. Iar dacă acest vlog te-a încurajat, vreau să-ți las un lucru cu care poți să începi imediat să-l implementezi în rutina ta, în viața ta și să-ți facă viața mai frumoasă, și anume recunoștința.
Fii recunoscătoare pentru ceea ce ai deja, fii recunoscătoare pentru ceea ce te rogi, fii recunoscătoare pentru familia ta și exprimă lucrul ăsta. Și eu am o agendă în care fac lucrul acesta de ani de zile și efectiv îmi scriu pentru ceea ce sunt recunoscătoare. Poate unele sunt lucruri banale, dar acele lucruri banale pentru mine, pentru alții, sunt încă o rugăciune. Și acum mă pregătesc pentru sesiunea de astăzi. Avem o sesiune deschisă în care vom vorbi despre imunitatea familiei noastre. Ce putem face noi ca mame? Și abia aștept să vin cu un vlog pe tema asta, pentru că pot să spun că am o poveste și o experiență foarte, foarte faină. Dar nu dau mai multe din casă, ci vreau să fac un vlog special despre lucrul ăsta. Cum de 7 ani de zile eu nu am mai dat niciun medicament copilor mei pentru răceli. I hear you been asking about me, where I've been and where I sleep. It's hard to find me if you really want to. Turns past that takes a cool sign. Same bobcat, same moon boots.